Colinde, colinde, a sosit vremea colindelor. Departe de agitația orașului, în Charlottenburg, singurul sat rotund din România, a avut loc a treia ediție a concertului de Crăciun la Biserica Romano-Catolică, cu un program muzical rafinat, susținut de orchestra Dante Alighieri Timișoara. Mica biserică a fost neîncăpătoare pentru interesul mare arătat. Cei care nu au reușit să se strecoare sau să prindă vreun loc pe îngustele scări care duceau spre pod, care de altfel și el a fost arhiplin, au putut să urmărească concertul de pe un ecran gigant amplasat în curtea bisericii. Aici, oamenii au fost serviți cu vin fiert și fursecuri. Visit Timiș vă reamintește că pe 14 decembrie, tot la Biserica Romano-Catolică din Charlottenburg, va mai avea loc un concert de colinde și un târg, eveniment intitulat Poveste de Crăciun, organizat cu sprijinul Consiliului Județean Timiș. Acesta va începe de la ora 12.